Bună ziua, bine ați venit la NeuroAxis Talks. Astăzi o să am invitată pe colega noastră, doamna psiholog Monica Bolocan. Servus, Monica, bine ai venit! Bună, bine v-am găsit! O să avem un subiect interesant. Cumva a venit și dintr-o comunitate mai aparte, care sunt interesați de viitorul creierului și în special viitorul creierului copiilor lor. Este vorba de un subiect aflat în trend, și anume un concept de demență legată de tehnologie sau demența digitală. Ce părere ai din ce ai citit până acum despre conceptul lansat de Manfred Spitzer? Cam acum, să spun, aproximativ 10 ani, profesorul Manfred Spitzer a lansat acest concept, de fapt a scris o carte pe această temă, care la data respectivă a făcut destul de multă vâlvă, așa, în special în mass media, pentru că această denumire de demență digitală sună destul de înspăimântător, așa, pentru oricine are în mână un smartphone și îl folosește intens. Dincolo de vâlva pe care a produs-o în mass media, în comunitatea științifică a fost primit cu mare rezervă, pentru că studiile, sau mai bine zis, dovezile științifice care ar sta la baza unui astfel de concept sunt, chiar și la 10 ani după lansarea cărții, destul de slabe. Profesorul Spitzer nu a lansat ideea unei noi boli, să spunem, sau unei noi forme de demență, ci mai degrabă a lansat o metaforă. Practic, el a vrut să atragă atenția asupra pericolului pe care utilizarea excesivă a tehnologiei și, mai exact, multitasking-ul, și vom vorbi în continuare despre ce înseamnă asta, deci pericolul pe care acesta îl reprezintă pentru creierul nostru, mai ales pentru creierul copiilor. Dacă îl ascultăm pe profesorul Spitzer explicând motivele care au stat la baza scrierii acestei cărți, vom vedea că el a plecat de fapt de la niște cercetări ale sud-coreenilor pe tinerii adolescenți cu dependență de tehnologie, pentru că în țările asiatice și în special, în Coreea de Sud, în Japonia, există această mare problemă, mult mai mult decât în alte părți ale lumii. Tinerii sunt dependenți de tehnologie, deci au această formă de boală, aș putea spune, dependența de tehnologie, ajungând inclusiv la spitalizare și tratament psihiatric. Și sud-coreenii, la vremea respectivă, au făcut niște cercetări care au arătat că acești tineri dependenți de tehnologie au probleme de atenție și memorie similare unei demențe incipiente. Da? Și de aici a venit ideea aceasta de demență digitală. Deci este o asociere de termene, dar de fapt nu este o demență cronică, nu e o boală neurodegenerativă, din punctul ăsta de vedere. Exact, da. Deci nu vorbim de o boală degenerativă, ci mai degrabă de o diminuare a unor abilități cognitive specifice, în special atenție și memorie episodică, să spunem, da? Memoria aceasta imediată, adică capacitatea noastră de a reține, de a aprofunda informația. Da? De fapt, vorbim despre o superficializare a abordării informației. Acești tineri care sunt dependenți de tehnologie, practic, abordează la nivel superficial informația și nu se mai produce acea aprofundare a ei, adică acele conexiuni cu alte informații, astfel încât informația să se așeze în memorie. O sedimentare. Exact, exact. Din câte știu, și asta discutasem anterior, chiar termenul acesta a fost introdus de tulburări, deci gaming addiction sau tulburarea de tehnologie a fost introdusă și în manualul nostru DSM-5 și este recunoscută ca fiind o boală de natură psihiatrică. Da, deci, da. Probabil că și aici... Sigur, și inclusiv această introducere a internet addiction, așa este denumită în DSM-5, de fapt se referă la dependența de jocuri și nu de alt tip de nu știu, telefon, messaging, da, deci de jocuri, acei gamer patologici. Deci introducerea acestei noi, să-i spunem, boli în DSM-5 este
totuși controversată, adică nu toți specialiștii sunt de acord că ar reprezenta în sine o boală nouă. Cei care au fost împotriva introducerii spun că de fapt este vorba tot de adicție. E un spectru la adicții. Exact, da. Spectru la adicții, de acord. Da. Avem această umbrelă mare a adicțiilor sub care regăsim diverse forme de adicție, dar de fapt problema de bază este aceeași. În principiu, persoanele diagnosticate cu acest internet addiction, de fapt, ar fi avut oricum o formă de adicție, adică ele deja aveau vulnerabilitate și practic umbrela mare a adicțiilor ascunde de desubt diverse forme de adicție. Da? Deci nu orice persoană care folosește internetul excesiv sau joacă jocuri video excesiv ajunge să facă o adicție. Tu vezi și analizezi pacienți de toate vârstele. Există diferențe între copii, adolescenți, adulți? Vezi cumva un spectru diferit la aceste categorii de vârste? Da, sigur că există diferențe interindividuale destul de mari și țin de mai mulți factori. Țin și de temperamentul nostru, de stilul de viață, de vulnerabilitățile intrinseci pe care le are fiecare. Faptul că, uite, îți dau un exemplu, da? În zilele noastre, aproape toți copiii de vârstă mică, să spunem până în 3 ani, sunt expuși tehnologiei. Da? Hai să luăm așa, să zic, în mediul urban, o familie cu statut socioeconomic mediu, în fiecare casă este cel puțin un televizor care merge aproape non-stop și copilul are acces la un smartphone sau o tabletă sau un calculator. Deci ei sunt expuși în mod, să spun așa, firesc, natural tehnologiei. Acum, nu toți copiii dezvoltă o formă de adicție, să spunem, da? Și atunci întrebarea vine: de ce? De ce nu toți copiii care sunt expuși, să spun, egal tehnologiei, nu dezvoltă o formă de adicție? Și, de fapt și de drept, vorbim despre acele vulnerabilități intrinsece ale fiecăruia, adică nu toate creierele sunt la fel. Unele creiere sunt mai sensibile la o stimulare excesivă de acest gen și, prin urmare, prezintă o vulnerabilitate mai mare în a dezvolta adicții. Faptul că această stimulare vizuală excesivă vine într-o etapă de viață fragilă din acest punct de vedere, absorbe totul. Exact. Practic îi cultivă această vulnerabilitate preexistentă. Da? Adică, hai să zicem așa, poate rețelele neuronale ale unor copii nu sunt suficient de mature, să spunem, astfel încât să reziste unei astfel de stimulări și atunci, printr-o supraactivare, creează această dependență, devin dependenți. Deci, în mod natural, un copil mic, care are, să spun, o neurodezvoltare tipică, nu dezvoltă dependență. În mod natural este înclinat către a interacționa cu alte persoane, către a comunica, către a se juca, către a explora activ. Acolo unde deja există o vulnerabilitate, practic, acea vulnerabilitate este exacerbată de această stimulare vizuală excesivă. Nu știu adică cu siguranță ai auzit de acel concept de autism virtual. Da? Care are și, să spun, o componentă adevărată, dar și o componentă falsă. Într-adevăr, dacă uităm în fața televizorului un copil foarte mic, între 0 și 2 ani, și nu comunicăm cu el, nu interacționăm, nu ne jucăm, nu îl stimulăm într-un mod adecvat vârstei, el va avea tendința să se comporte într-un mod similar copiilor cu autism, adică să evite contactul vizual, să comunice mai puțin, să nu-și dezvolte limbajul.
Dar acest lucru se datorează lipsei de stimulare. Orice copil, până la urmă, și la fel, aceleași comportamente le aveau pe vremuri copiii instituționalizați, deci cei din casele de copii, care nu erau stimulați, aveau fix același comportament și nu era vorba de tehnologie pe vremea respectivă, da? Înainte de 89, de exemplu, ci era vorba de lipsă de stimulare. Acești copii, dacă sunt, să spun, stimulați adecvat, ei recuperează. Da? Deci ce vedem? Că dacă oprim televizorul sau îi oprim accesul la tehnologie, el începe să aibă contact vizual, începe să vorbească, rețelele lui în mod natural recuperează. Există însă o categorie de copii diagnosticați cu tulburare de spectru autist, care și ei au fost expuși la vârstă mică televizorului, să spunem, sau tabletei, dar care nu recuperează, adică ei deja aveau acea vulnerabilitate preexistentă. Faptul că au stat în fața televizorului n-a făcut decât să o facă mai rea, dar ea exista deja. De aceea nu putem să spunem așa, să dăm vina pe televizor în toate cazurile de tulburare de spectru autist. Da? Să spunem că din acest motiv are un copil autist pentru că a stat la televizor. Nu este adevărat. La copii e clar, vulnerabilitate mare, stimulare excesivă, deci vulnerabilitate preexistentă, stimulare excesivă egal posibil comportament adictiv aberant. La adolescenți, având în vedere că, uite, acum motivele bine cunoscute de toată lumea, ești obligat să participi și e normal să participi la studii sub forma asta sub care comunicăm noi acum, adică la distanță, folosim tehnologia. Aici ți se pare că sunt sau știi că ar fi elemente de adicție sau ceva să sugereze un comportament aberant? Da, într-adevăr. Uite, dacă luăm, de exemplu, hai să ne uităm la o zi din viața unui adolescent, să spunem clasa 6-a, 7-a, care face școală online. Are calculatorul deschis, pe ecran are cel puțin 3 ferestre. Da? Odată, de obicei, Google Classroom, să spunem, pe care se țin orele online, unde profesorul vorbește, prezintă și sunt și ceilalți colegi prezenți. Mai au în mod curent și altă platformă deschisă pe care comunică ei între ei, da? Discord sau altă platformă de comunicare. Mai au un Google deschis unde își caută ei informație. Pe birou mai au un telefon cu WhatsApp sau altă modalitate de comunicare și încă o tabletă unde iarăși comunică. Deci au simultan 4-5 surse de informație pe care comunică. Deci este vorba despre să spun așa, multitasking sever. Da? La ce duce lucrul ăsta? La o împrăștiere a atenției, practic. Da? Atenția lor este împrăștiată în foarte multe direcții. Automat, aprofundarea informației este afectată, pentru că totul este la nivel superficial. Dacă eu, în fiecare moment, trebuie să mă mut de la un task la altul, da? Să te întrerupi din ceea ce făceai. Exact. Apare o fragmentare a informației care afectează, într-adevăr, memoria aceasta de scurtă durată și automat și memoria de lungă durată. Da? Deci nu se mai produce învățarea. Și exact asta vedem la adolescenții zilelor noastre. Vedem o afectare a capacității de învățare, memorează mult mai greu. Chiar sunt studii care arată că se reduce acel digit span, da? Deci câtă informație pot eu să procesez simultan. Și există acele teste de atenție și de memorie de scurtă durată de tip span, adică număr, biți de informație, care ne arată cât de mare, să spun așa, este cutiuța aceasta de memorie de lucru pe care o are o persoană. Da? Cu cât cutiuța aceasta este mai mare și eu jonglez simultan cu mai multe informații, cu atât capacitatea mea de a memora este mai bună. Ce se întâmplă în cazul adolescenților care
fac multitasking este că această cutiuță se reduce foarte mult. Se rupe, da? Se fragmentează și apare, să spun așa, numitul deficit de atenție. Practic, nu pot să zic că e un deficit de atenție, ci mai degrabă o împrăștiere a atenției. Acesta este aspectul despre care vorbește și profesorul Spitzer în cartea lui, de fapt, despre multitasking și despre împrăștierea atenției. Lucru care probabil că îl vom resimți și noi ca adulți și care poate să ducă la niște modificări în comportament, modificări în comportamentul somnului, modificări în comportamentul alimentar, nu? Asta, din câte știu, sunt și ele menționate. Adică poți să ajungi să faci tulburare anxioasă pentru că nu ți-ai îndeplinit toate task-urile pe care le-ai avut de îndeplinit. Poți să faci chiar depresie mai departe. Poți să faci tulburări de somn cu insomnii de menținere, pentru că ai lucruri pe care nu ai reușit să le rezolvi și ai niște termene mai scurte de îndeplinit, pentru că ai multe lucruri de făcut în același timp. Sau poți să ducă chiar și la un subiect mult discutat de psihiatri și psihologi, la burnout. Care este și în rândul adolescenților, din ce știu, nu numai la adulți. Așa este. Deci, în primul rând, duce la burnout. O ardere a circuitelor, dacă e să o luăm așa, da? Primele ardere. Exact, da. Ne prăjim creierașul. Da, este o supra-solicitare care duce la burnout, la oboseală prematură a creierului, ceea ce înseamnă că de fapt ne reduce acea rezervă cognitivă despre care vorbim mai târziu, da, la vârsta, să zic, peste 50 de ani, când contează foarte mult această rezervă cognitivă a noastră, da? Este un factor protector pentru demențe, da? Deci, cu cât rezerva cognitivă este mai bună, cu atât riscul de a face o demență, o boală degenerativă este mai scăzut. Și acest burnout la vârste timpurii afectează această rezervă cognitivă, de fapt și de drept. Există anumite tipuri de activități sau joburi care au un risc mai mare de a fi expuse la genul ăsta de comportament sau de a dezvolta adicții? Da, există, sigur că da, fiecare job are riscul lui și, poate să ducă, către un stres ocupațional, către o boală ocupațională. Acum, în mod specific legat de demență, am căutat să văd dacă există studii despre, să spun așa, joburile care ar favoriza, să spun, apariția demențelor la vârste târzii și am găsit studii. Există și ele spun așa că sunt mai predispuși către demențe cei care au ocupații în care interacționează cu mașinile. Deci am găsit așa, ocupații din agricultură și ocupații de tip interacțiune om-mașină. Da? Orice ar însemna mașina, inclusiv, calculator. Sigur că și nivelul de educație contează și statutul socioeconomic contează, dar se pare că totuși ocupația este un factor independent de educație și de statutul socioeconomic. Interacțiunea om-mașină practic reduce interacțiunea socială, reduce, bogăția emoțiilor pe care le trăim. Pentru că atunci când interacționezi cu o mașină nu te emoționezi foarte tare, dar nu ai o reciprocitate emoțională cu mașina respectivă. Și știm de fapt că o viață socială activă, o viață emoțională bogată protejează creierul, da? Ne îmbogățesc acea rezervă cognitivă care ne protejează de demenție. Probabil că aceasta este explicația pentru care mai multe persoane care au joburi din domenii din acestea, să spun, tehnice, în care interacționează mai puțin cu oamenii, vorbesc mai puțin, de fapt, da? Sunt mai predispuși la demențe. Între memorie și limbaj există o conexiune foarte puternică. Nu există memorie fără limbaj sau limbaj fără memorie. Deci ele sunt cumva interconectate puternic în creier. Ne spune foarte mult, analiza limbaj ne spune foarte mult despre statusul cognitiv al individului pe care îl analizăm. Exact. Ori este logic să ne gândim că o persoană care are un job în care nu prea vorbește, da? nu interacționează, nu comunică cu ceilalți, operează o mașină, face o muncă brută, este clar că își exersează mai puțin acele rețele neuronale care țin de limbaj și implicit de memorie.
Da? Și atunci este clar că prezintă o vulnerabilitate mai mare către boli, să spun, neurodegenerative. De acord. Noi, chiar și ca neurologi, una din recomandările pacienților care au tulburare cognitivă incipientă ar fi să sporească interacțiunea socială, să sporească vizitele, să sporească, expunerea la jocuri în societate. Da? Deci orice ar putea să stimuleze și să angreneze într-o discuție sau o dezbatere sau chiar ceva plăcut în interacțiunea cu cei din jur. Pentru că știm, exact cum ai zis tu, că asta protejează creierul și protejează acele rețele care sunt vulnerabile chiar și într-o problemă, sau mai ales într-o problemă organică, cum este o demență neurodegenerativă. Despre asta am vorbit, de fapt, la webinarul trecut cu Bianca și cu Liviu și a fost una din punctele cheie de recomandare, și anume să ieși în lume, ca să poți să îți stimulezi rețelele implicate în limbaj, în abstractizare, în tot ce ține de interacțiune socială. Tot în discuția asta ar mai intra, cred că, și problemele organice propriu-zise asociate statului propriu-zis în fața mașinilor, nu? Și aici discutăm despre probleme anatomice, cum ar fi problemele de coloană lombară sau cervicală, deci modificări ale aspectului fizic, scolioză, cifoză. Vorbim de asemenea despre o problemă legată de activitate fizică. Persoanele acestea sunt mai sedentare, nemai mișcându-se, au tendința în a se îngrășa, poate să dezvolte boli cum ar fi diabetul zaharat. Deci sunt multe lucruri pe care adicția sau dependența de mașină, da? sau de tehnologie poate să le determine indirect prin modificarea comportamentului tot social, până la urmă. Da, așa este. Mai mult, uite, pot să spun despre un efect foarte rapid, așa, pe care îl are școala aceasta online, de exemplu, pentru copii. Vederea. Deci sunt foarte, foarte mulți copii care nu mai văd la distanță. De ce? Pentru că stând în casă și uitându-se, da, practic vederea lor este exersată, într-un metru, da, de nici măcar, da, între mine și laptop, ce distanță poate să fie. Ei nu-și mai exersează vederea la distanță, ochiul își pierde această capacitate de adaptare, da? Și au probleme de vedere foarte serioase. Cum spuneai, modificările coloanei vertebrale la copii sunt din ce în ce mai severe, aș putea spune. Deci, iată că sunt niște modificări pe care le vedem deja și care este imposibil să nu aibă un efect și asupra creierului. Totul în organismul nostru este legat. Da, totul, orice modificare a unui organ, să spunem, se transmite și celorlalte, adică nu putem să privim unitar fiecare bucățică din corpul nostru. E greu să cred că faptul că nu mai vedem bine la distanță, că stăm cocoșați, că nu are un efect și asupra creierului nostru. Mi-e greu să cred. Acum, ce efect are este greu de spus acum. Însă vom vedea în etapele următoare. În orice caz, nu poate fi un efect bun. De acord, știm foarte bine că activitatea fizică și ieșitul în natură ne ajută, inclusiv pe lângă condiția fizică propriu-zisă și în stare de spirit și în odihnă. Da, așa este. Este foarte, foarte bine cunoscut că mișcarea fizică, practic, este, să spunem așa, ca un masaj pentru creierașul nostru, pentru că antrenează foarte multe rețele neuronale și ne crește acea rezervă cognitivă de care vorbeam mai devreme. Este recomandată la orice vârstă, practic, dar cu atât mai mult la vârstele înaintate, tocmai pentru că mai compensează puțin din efectul îmbătrânirii, da, creier. Și mai mult, de exemplu, dacă vorbim de mișcare fizică, dar dacă vorbim și de asocierea ei cu alt tip de stimulare, să spunem cu muzica, da? Ceva care să aducă emoție și, de exemplu, nu numai că ne mișcăm, dar dansăm, da? Deci, practic... Cu un ritm mișcării. Așa, este cu atât mai mult... Da, mai bine. Vedem asta este un exemplu foarte bun și vedem asta la pacienții cu boală Parkinson, tot o boală neurodegenerativă care implică circuitele de mișcare pe lângă multe alte circuite, inclusiv cele cognitive.
vedem o tendință în a se relaxa și a fi mai mobili și a fi chiar mai încântați, deci dispoziția este afectată în sens pozitiv atunci când se mișcă și una din mișcările pe care le recomand este dansul sau sportul pe care le recomand să facă dans, pentru că li se impune un ritm, muzica este una plăcută și care stimulează niște arii specifice din creier care îți dau o senzație de plăcere, bineînțeles, dacă e și muzica potrivită, și care îți impune să te miști. Și mai ales dacă ai și un partener cu care să faci asta, este cu atât mai bine pentru creier, e mai plăcut. Da, așa este. Orice ne produce emoție pozitivă, evident, este bun și pentru memorie, pentru că ține de același sistem limbic din creierul nostru care e responsabil de memorie, dovadă că, reținem, memorăm mai ușor ce ne emoționează. Și atunci este bine să asociem învățarea cu emoție. Muzica este o modalitate, interacțiunea socială este altă modalitate. Cu cât facem ca învățarea noastră să fie multisenzorială, da? Adică să învățăm cu ajutorul mai multor simțuri, cu atât efectul ei este mai de durată. Pentru că antrenăm mai multe rețele neuronale în acel proces. Da? Și uite, îți dau un exemplu concret. Să presupunem că un copil mic învață despre lămâie, să spunem. Da? Ce este o lămâie? Ne putem imagina că dacă îi arătăm pe calculator o lămâie și îi spunem că este un fruct, că este acră, că așa, el va ști ce este o lămâie, ce este complet fals. În schimb, dacă îi dăm să țină o lămâie în mână, să o miroasă, să o guste, să-i simtă textura, greutatea, este cu totul alt concept de lămâie care se formează în creierul nostru decât acela care se formează atunci când vedem pe ecran o lămâie și copilul spune lămâie. Și noi ne imaginăm că el chiar știe ce înseamnă asta. Interesant, da, e un punct de vedere foarte bun. Da, și practic despre asta vorbim. Despre o învățare multisenzorială, în special la vârste mici, care se poate produce numai în mediul natural, deci nu în interacțiunea cu calculatorul. Dovadă că au fost lansate pe piață acele programe de tip, Baby Einstein sau alte programe de genul acesta care spuneau că, sau afirmă că dezvoltă inteligența copiilor mici, vorbim de 0-3 ani, prin, că ascultă muzică, de care, că văd ce imagini pe calculator. Și ele nu și-au dovedit eficiența. Și e firesc să fie așa, pentru că creierul nostru trebuie să învețe într-un mediu natural și într-un ritm natural, pe care numai interacțiunea cu mediul natural îl oferă, nu interacțiunea cu calculatorul. Și există anumite etape ale dezvoltării creierului în care informația este procesată într-un anume fel și pentru aceasta este nevoie de o interacțiune cu mediul natural. Apropo de aceasta, uite, acum pur speculativ, o întrebare. Interacțiunea cu mediul natural, văzut, ne-a făcut pe noi, cei care suntem acum, expunerea din ce în ce mai mică la mediul natural pe care o vedem și pe care o trăim. Ce crezi sau unde crezi că va duce? Va duce la niște modificări? Va duce la niște modificări structurale? Sau în prima fază strict comportamentale, așa cum ne așteptăm, și după aceea să vină modificările structurale? La modificări comportamentale duce sigur, pentru că deja le vedem. Acum, în ce privește modificările structurale, logic vorbind, da, ar trebui să ducă și la modificări structurale, cu toate că e nevoie de mult timp ca acestea să se producă, dar dacă noi, știi cum se spune, funcția creează organul, da? Dacă funcția se modifică, este clar că și organul va suferi modificări, se va adapta. Este un proces natural. De fapt, creierul nostru se va adapta la noul nostru stil de viață. Despre asta este vorba. De acord. Bine, și tehnologia în sine se adaptează și cred că se apropie din ce în ce mai mult către nevoile fiziologice, naturale, sau încearcă să se apropie din ce în ce mai mult către nevoile naturale. Deci va fi cumva un lucru inevitabil, deci o modificare și de tehnologie, dar și organică, care probabil că va apărea în următorii, 50 de ani, poate mai mult, și va face parte din noul om. Sau noile componente ale omului, să zic așa. Da.
omul viitorului. Omul viitorului probabil că va avea un cap foarte mare și probabil că mă gândesc așa că va conta mai puțin corpul. Adică un cap mare raportat la restul corpului. Exact, da. Pentru că restul nu ne mai trebuie. Sperăm să ne păstrăm cât de cât aspectul actual, da? Vom vedea. În afară de aceste lucruri, crezi că există modalități prin care putem să prevenim genul acesta de comportament adictiv sau să prevenim această degradare, până la urmă, socială, mai mult decât organică, propriu-zis? Ai avea ceva sugestii? Da. Uite, să știi că văd foarte mulți părinți care merg la extreme, adică spun de unde până la un moment dat era o expunere maximă a copilului la tehnologie, dintr-o dată nu mai expunem deloc. Extremele nu sunt niciodată bune, da? În primul rând trebuie să conștientizăm că, tehnologia face parte din viața noastră și va face parte din viața copiilor noștri mai mult decât din viața noastră și este un lucru bun pentru că ne crește calitatea vieții, ne ajută să învățăm multe lucruri dacă o folosim corect. Deci nu trebuie să dăm vina pe tehnologie, ci doar trebuie să fim echilibrați, atâta tot, da? Adică să încercăm cumva să reducem timpul zilnic petrecut pe device-uri și să inserăm în programul nostru zilnic activități multisenzoriale despre care vorbeam mai devreme, în care să practic să interacționăm cu natura, să interacționăm cu oamenii, să facem mișcare, să ascultăm muzică, să ne bucurăm de viață în mediul ei natural și nu în mediul ei virtual. Să explorăm, să reexplorăm. Exact. Ar fi bine să introducem, așa, să spun, măcar o zi pe săptămână în care să fie digital free, da? Să încercăm să nu ne mai uităm pe telefon, pe tablete, să facem altceva. Mai mult de atât, să îmbogățim interacțiunea socială. Acum, sigur că în vremea restricțiilor de COVID, lucrul acesta este mai puțin posibil. Dar, uite, chiar și discuția asta noastră online are ceva în plus, da? Aduce o emoție în plus. Noi interacționăm chiar dacă suntem la distanță și este de preferat, nu știu, să spun, jocului pe calculator sau... Deci putem să interacționăm cu prietenii. O interacțiune reală, bine, virtuală, dar reală, cu o persoană și mai puțin cu un program. Exact. Sau aplicație. Adică să avem un dialog, să schimbăm păreri, să schimbăm emoții și nu să ne dăm mesaje pe WhatsApp sau... Da? Aceea nu este comunicare. Îi lipsește emoția dacă asta este. Chiar dacă punem emoticoane acolo prin care sugerăm cam ce simțim, este lipsită total de emoția acea comunicare. Okay. Activitate fizică, deci asta ar fi clar, și activitate fizică susținută, eventual cu un anumit nivel de timp, minim 30-60 de minute pe zi, asta ar fi bine să facă persoanele care vor să rupă lanțul ăsta de expunere continuă la dispozitive. Mulțumesc mult, Monica! O temă foarte interesantă. Mi-a plăcut sincer discuția cu tine astăzi. Sper să fie cât mai mulți care să o urmărească și să ne pună întrebări. Până data viitoare, mersi mult! O zi bună tuturor! Ciao!